Ei, salutare și bine vă regăsiți pe acest canal aici cu voi, Cosmin. Păi, fraților, este ora 7 dimineața, de-abia m-am trezit și eu și am zis să filmăm un videoclip ca să scap. Că eu filmez din zi în zi. Să ne lungim cu vorba și să dăm drumul direct din meci. Bun, am revenit din meci. Am băgat, uite-l pe net ăsta univers. Începem meciul, vreau să fac o schemă. Video autor 16 și gata. Acum așteptăm un emulator direct. Am trecut pe emulator. Îmi place chat-ul. Ok. Că e și motor de meci. Da, exact. Înseamnă că e duplicată. Trebuie mâna să o vând. Nu? Gata. Hai facem un mic opening. Bă, dar vreau AVM-ul bun. Îl doresc de mult timp AVM-ul bun. Tare rău, dar tot AVM-ul bun. Cumpăram 10 de astea cutii. Nu, da, bă, frate, ce... Mamă, bă, ce schemă mi-a făcut. El Joker. Deagle violet. Nu-mi trebuie Deagle, că am Deagle. Dar și Deagle am eu. Uite-l. Deagle aurii, nu trebuie mie Deagle. Nu? Dai. Păi, frate. Uite-l, cam așa că ce era acolo. FNFL. Era FNFL-ul ăsta, mă. Nu e FNFL. Nu știu. Nu știu. Sunt foarte obosit și o să vorbesc așa de tare. Bă, frate, te rog eu, AVM-ul bun, AVM-ul bun. Nu e bun. E... Ești nebun. Bă, și credea că e... Mai deschis, nu știu 10 cutii din ala. Bă, uitați aici. Triplu. Prosta. Bun, maciu. Ce maci am? Am maci măcar, da, am maci. Da, da.
Chiar îți fac o schie să-mi văd și mașina mea. Nu mi-a scos banii absolut deloc. Empire, nu? Da, Empire. Bani. Și cumpărăm din astea 20. Menti 10. După aia încă 10. Și după aia încă 10. Păi n-are cum, frate. Bă, ce era? Meu. Nu mai zic. Bă, lasă acolo. Dar n-are cum să treci de cutii să nu pici. E 40. Bine, acolo nu s-a pus. Din 30 de cutii, că acolo nu s-a pus. Că am deschis altceva. Nu, bă, dar sper că e microfonul cum trebuie. A, frate, dă-i. Nu pot să cred. Cât e? 16, Măcar 100 gold. Măcar 100 gold, frate. Da, 100 gold dacă e. 100 gold dacă e. Fac. Am 20 se. Bă, ce pești, nu mai mă joc jocul ăsta. Mamă, și mai avem 750 gold pe balanță, dar facem alt. Hai, frate, te rog, măcar în 4-1 bubblegum. Măcar în 4-1 bubblegum. Că-mi plac skin-urile alea. Bă, nu-mi place în 4-1 bubblegum, e cea mai prostă. Nici avem eu bun. Bă, puta, îmi place rău de tot, scuzați. Vreau să-l iau, bă, vreau să-l iau. Uitați ce bait-uri. Nu mergi? N-am mă merge acum.
Bă, lasă-o acolo de treabă. Îi dăm păsărite, mă, hai păsărite. Bă, hai să le vindem pe toate. Bă, ce-mi pare rău că... Cu frate, dar ce nu... Uite și tu, 765 de gol pe balanță. Am, frate, să-i dau cu 700 de gol pe balanță. 800. Pac. Gata. 8 cutii. Hai, doamne, hai. Hai, doamne, te rog, te rog. Te rog, doamne, te rog eu din suflet. Mamă, bă, ce beituri. Uite, pac. Trecut pac. Patra cais. Să... Dă-i. Bă, e bine. Mânuși. Măcar atât. Cât e mânuși? Dați, mă, pe unde am intrat. 556. Bun. Dacă mai avem o cutie. Dar n-are cum să o pice. Uh, uh, nu cred așa ceva. Așa ceva. Nu cred așa ceva. Nu cred. Deci ăsta cât 879. Nu le vă vreau să fac și o colecție de mănuși măcar. Care zice pe de mănuși dacă am 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Pe 8 cuțite. Mamă, uitați aici. Mai cel îmi place mie. Cucri Ares Arcane. Bă, vă dați seama. Cât am muncit de 4500 am jucat la meciuri pentru el. Ăsta cu Bayonetta le-am luat din meci. 2 meci. Asta a fost prima luată și după aia a picat asta pe videoclipul. Apropo, mai avem și noi un videoclip acolo postat pe canal, de-abia să și la început. Hai să strângem la acest video, că am uitat să spun la început. Să strângem la acest video, dacă tot inventarul nostru costă în sfârșit 100.000 de gol. Să strângem la videoclipul ăsta. Vă să încercăm să strângem 20 de like-uri în forță, direct. Păi, mult pentru mine. Dacă strângem și 5 like-uri, e bine pentru încă un meci și după aia cred că încheiem și noi acest video. Mai dăm și eu, fraților, că rost au tatății. Nu mai
așteaptă să vă fac videoclipul. Vă dați seama. Mort. Avem baioneta asta. Creații. Bă, ce m-a luat? Bă, pe mine nu mă interesează ce skin-uri am. Nu mă interesează să joc bine. Spasul cu pistol, dacă tot așa 10 kg pe el. Cu spasul nu prea joc eu. Mi-a luat un skin așa de vrăjeală mai mult. Mă joc eu cu spasul. Bravo, mă, că ai tu skin archil pe spas. Am roz. Uite și pe ăsta e roz. Bă, unele skin-uri roze sunt foarte mișto, mai mișto ca ale archil. Pac. Bă, ești nebun. Bă, are FNFL-ul aurit. Gold, cum s-ar spune, doar că nu e el gold în sine, dar eu am carambitul gold. Eu am carambitul gold și aceasta minunăție de baionetă. Univers. Nu prea o are toată lumea. Bă, nu m-a jucat cu flash-uri de în sânge de aici. Joci cu flash-uri, drag. Da, și voi. Până atunci o să filmăm pe telefon. După ce îmi iau eu un emulator, să fie mai simplu. Și o cameră, frate. Nu postez cu fața pentru că încă n-am un, cum zice, nu știu, n-am un loc unde să postez cu fața. Mai șmecher așa. Ce am intrat pe Google, nu știu cum n-ai. Ce naiba. Da, o să-mi ia